soții, aduceți nepoții și haideți la dănuțerele. Ne-am făcut firmă ce azi se afirmă, se naște acum dănuțerele. Vor fi dezbate într-o oră jumate, doar vino la dănuțerele. Fete, acțiune, muzichie, pasiune, toate la dănuțerele. So good to me, I know, but I can't change. Try to tell you, but you look at me like maybe I'm an angel underneath, innocent and sweet. Yesterday I cried, must have been late to see the softer side. I can understand how you'd be so confused. I don't envy you, I'm a little bit of everything, all rolled into one. I'm a bitch, I'm a lover, I'm a child, I'm a mother, I'm a sinner, I'm a saint. I do not feel ashamed. I'm your hell, I'm your dream. I'm nothing in between, and no, you wouldn't want it any other way. So take me as I am. This may mean you have to be a stronger man. It's to shut down when I start to make you nervous, and I'm going to the streets. Tomorrow I will change, and today won't be a thing. I'm a bitch, I'm a lover, I'm a child, I'm a mother, I'm a sinner, I'm a saint. I do not feel ashamed. I'm your hell, I'm your dream. I'm nothing in between, you know you wouldn't want it any other way. I'm a bitch! I'm a bitch! Tu n-auzi ce spune fata aia? I'm a bitch! I'm a lover! I'm a nu știu ce! I'm a mother! I'm a aoleu și băleleu! Mai era puțin și adormeam așa o piesă. Aoleu, I'm a bitch! Bună ziua, doamnă! Ce vrei? Bună ziua, doamnă! I'm a bitch! I'm a lover! I'm a mother! Buongiorno! I'm a sinner! Che uomo di spiaggia sei! Sinner! Ești un om de plajă asta. Un om de plajă? Nu știu de ce, uite. Tu știi, mă, că e cald afară, tu ai auzit că e cald afară, nimeni nu se mai îmbracă, e vară, mai deschizi tu, natule, că parcă ești ninja. Noi buchetari nu putem. Noi buchetari nu putem. Adică tar plajă, ca să nu cadă părul de pe piept când mâncare. Dar barba aveți voie să aveți? N-aveți voie. Pentru că este data cu fixativ. Data pe naiba cu fixativ. Ar trebui să-ți pui mască de aia, înțelegi? Mască de protecție, să ne protejăm. Aia, prezintă. Ce să prezint? Ce să prezint, doamnelor și domnilor? Ok, vai. Paula Selling, na, Paula Selling. Paula Selling. Stai să mă duc.
Stai să o aduc. Ușor, Paula, ușor. Aoleu, încet, încet. Scuză-mă. Bună ziua. Scuză-mă, bine ai venit. Bine v-am Hai să te găsit. întorc așa cu fața către marele public. Uitați-vă, doamnelor și domnilor. Bună ziua, Paula bună ziua. Selling, mai frumoasă ca niciodată, pentru că, O să te pup? bineînțeles. Mua. Și mua. Pe Antoniu să nu-l pupe, are barbă, dată Ba comentativ, da, să știi, ba ca da. să nu-i cadă în mâncare, zice el. Paula. Da. Foarte bine arăți. Vorbesc serios, Mulțumesc, foarte bine. la fel. Foarte frumoasă. Aplauze, vă rog frumos pentru Paula, pentru că ea are un invitat. Și o las pe ea să-l prezinte. Paula n-a venit singură, a venit cu un invitat din străinătate. Wow. Un invitat deosebit și în aplauzele dumneavoastră, doamnelor și domnilor, și mai ales domnișoarelor, Alexander Rybak. Alexander Rybak. Alexander, welcome. Welcome, nice to see you. Vezi, mă, Antonio? Vezi? Hello. Vezi cum e treaba la noi? Ia uite ce frumos. Să știi că îmi place foarte mult melodia asta. Ce îți place foarte mult? Acum ai început Place să-ți place nebunie. foarte mult melodia asta? Bineînțeles. Dar melodia următoare nu-ți place? Pentru că intră în scenă Gelu Voicu! Da? Aoleu! Ia uzi maică, ia uzi taică! Că eu mă însor și le las. Hai mă, cum adică mă însor și le las? Vino încoace! Vino încoace! Pe Paula o știi, da, uite, mă duc eu așa pe aici. Mă apuc de muzică populară, Antonio, pe cuvântul meu, nu mai țin. Dar stă bine, să știi. Dar stă bine, nu? Și cum e că ți-am dat un inel în muzica populară? Hai că au tot cântat atâția cu Nelu, cu astea. Ce face Elu? Bine, Păi asta foarte, se vede foarte pe tine, bine, arăți bucuros, foarte așa, bucuros pentru că suntem în vremea anunților și să vedeți ce momente muncim, nu întărești am pregătit Deci eu asta cu faci taraful tu Lăutare vara. din Telorman în Asta emisiunea faci. voastră. Da. Dragii mei, vă invit, please take a seat. Vă invit pe canapele aici. Că v-am tot ținut așa în picioare și mi-am adus aminte că Antonio astăzi, având un invitat din străinătate, Pregătim ar trebui ceva- să faci și tu ceva așa, international. Nu, pregătim ceva tipic românești. Adică să le dăm semănăcă ceva din cultura populară românească. Așa, și cam ce-ar fi asta? Tortellini cu carne cu sosă la sorrentina. Ai înțeles? Din cultura tradițională românească, tortellini Cu carne, cu sos la sorrentina. Ieși, vai, via. Vai. Signor Gelu, siamo in piena vara. Asta, cum se spune vara? Așa se vorbește, bravo. La noi la Tortellini îi spune un pic de mămălig, așa, o tocană dintre aia. După Valea Dunării. Exact. Deci, fiind în plină vară, te gândești la vacanță sau la anunț, botezuri, tilaila și alte multe noi la mare? vacanțele știi foarte bine. Nu prea Vacanțele le avem, o să vină vremea și Ce vremurile și pentru vacanțe. înțeles. Deocamdată înțeles. alergăm și alergăm cu drag și împreună cu taraful Lăutare din Telorman și cu ansamblul Burnasu din Alexandria, cu dansatorii ansamblului Burnasu, lucrăm și încercăm să facem de fiecare dată cât un alt fel de proiect. Și pentru faptul că aveți un vreau invitat să special, zic, da. am pregătit în această emisiune două momente speciale care țin așa mai de prezentarea Ca să ne lăudăm și noi, nu? tradiției cu zonale de aici tradițiile din noastre, sud. cu, Exact. să vadă și Alexander cum e la noi aici. Opa, look, Alexander. Look, just look what's happening here. Look, îi spun să se uite, doamnelor și domnilor, this is Gelu Voicu. He's some kind of, how should I say, magician, yes, magician of the flute, magician. Please, Mr. Gelu Voicu, the National Eurovision. Thank you, please. Doamnelor și domnilor, Gelu Voicu!
Gelu Voicu, doamnelor și domnilor! Băi, Gelule, eu m-am prins acum. Eu m-am prins. Împreună cu dansatorii ansamblului Burnasu din Alexandria, coregraf Nelu Rucu și taraful lăutarii din Telorman. Deci tu ești un fel de Jimi Hendrix al fluierului românesc. Ești tare rău de tot pe cuvântul meu. Deocamdată sunt înalt. Să stii un microfon să-l omorâm pe Alexander acum. Alexander, please, just watch. Oh, if you want to come in with your violin, it's no problem. We're ready. Okay. This guy is gonna do it right now. Auzi, știi la ce mă gândeam? Nu vrei tu într-un an să te ambiționezi, într-un an așa să-ți vină pandaliile și să ne faci de râs și să ne faci de râs pe noi românii și să câștigi Eurovizionul? Că eu te-aș trimite la Eurovision mâine. Vorbesc serios, cu toată gașca asta. Și nu da alta, că câștigăm așa la pas. Adică nici nu mai știu ce să voteze când te văd. Fii atent că am și babe tinere eu până la urmă. Așa. Știu și cu casca. Și cu casca? Cu casca știu și eu să fiu al naibii. Atențiune! Opa! Attention! Tu începi și el intră cu voi. Atenție! Yeah! Vrei să plâng? You can cry if you want to. Staccato. Ce frumos. Și așa să... Beautiful. Deci, cam știe, hă? Great. E român, vă spun eu. Ăsta micul e român de-al nostru. Doamne și domnule! Mai stai un pic, mai stau. Bravo. Țin brandul acum. Păi când era cu mine grea și lunea așa juca tatăl meu. Păi când era și el flăcău, hop, și așa. Aplauze, doamnelor și domnilor. Alexander și cu Gelu. Alexander, you got yourself a contract. Eu zic că ar trebui să facă trupă, eu pe cuvântul meu. Next time you should be singing together. Trebuie să cântați împreună and you go back to the Eurovision contest and win it They for the second join Paula and me. Yeah. Or we should join them. Yes, with Paula, with Gelu, with everybody. Ăsta e Revelionul, era să zice. Eurovizionul e al nostru. Aplauze, vă rog frumos, pentru Gelu. Și am și eu un cadou pentru Gelu, pentru că suntem mândri de tine, un mini sejur la mare în Eforie Nord
Da, uite ce se bucură. Vai. Da. Să rămână, haideți. Cred că, da. În Eforie Nord vă spun de pe acum. Eforie Nord, Hotel Europa, 3 nopți pentru 2 persoane. 2 persoane. 3 nopți, asta spun și eu. La Hotelul Europa, cu demi-pensiune. Mulțumim Hotelul Europa mult. din Eforie Nord. Mulțumesc foarte mult. Așa. Ia loc, te rog frumos, acum trebuie să... Mamă, mai cântam o strofă dacă știam când ai sejurul ăsta. Nu mă iau de tine, Doamne ferește, Doamne ferește. Ok. În ultimul timp văd că ești așa implicată foarte des în duete. Știu că ai avut un duet cu Răzvan Fodor de curând. Da. Ai un proiect cu Alexander Rybak. Da, e o mare bucurie să pot să lucrez cu Spune-și el. mie, pe ce criterii îți alegi colaboratori? Hai, spune-mi acum. Să știi că s-a întâmplat de multe ori ca ei să mă aleagă pe mine și eu să răspund cu bucurie. Ei să mă aleagă pe mine. Da. Cum a fost cazul acesta? Alexander Rybak, ca reprezentant al Norvegiei, a câștigat Eurovision 2009. Tu ai participat cu Ovi la finala Eurovision 2010. Atunci v-ați cunoscut la Oslo? Yes. Well, the first time in Yeah, the Oslo. first time. În Oslo s-au cunoscut, doamnă și domnule, And dacă I was cumva... really amazed by the big voice. El a fost And- foarte and impresionat she- de vocea Paulei. Yeah, and Și she eu aș actually adăuga și de frumusețea ei, really de asta knows vă how to spun eu play. așa. She knows how to play the piano really well, and it's nice to work with musicians, not only artists. El tot îi dă cu pianul, că ea cântă bine cu pianul, dar eu zic că îi place foarte mult de Paula. Dar în fine, ea e căsătorită. Did you tell him that you are married? In the meantime, unfortunately... Nu e nimic, mergem mai departe. Ok, no problem. But I really, Okay. I felt in love with the voice. With the voice. Yeah. Me too. True. Yeah. S-a îndrăgostit de vocea ei. E normal, it's normal. Paula, what would you like to sing today? Adică, dacă toți suntem internaționali... Să-l întrebăm pe Radu, soțul meu, care face sunetul. Radu, grijă mare, da? Grijă mare, te rog frumos, ochii pe ea merge la pian, cântă, dar tu ce cânti? Eu am să cânt Timpul. Paula Selling, doamnelor și domnilor, sub atenta privirea soțului și a noastră, bineînțeles. Aplauze, vă rog frumos, pentru Paula.
Paula Stanley, doamnelor și domnilor. Și noi am vrea să dăm timpul înapoi. Foarte frumoasă piesa, foarte frumoasă interpretarea, foarte frumoasă solista. Ce să mai discutăm? Paula, să știi că avem și noi un cadou pentru tine. Asta nu pentru că ai cântat superb, dar chiar cu toată dragostea vreau să-ți ofer de la Yves Rocher, produse cosmetice. Mulțumim, Yves Rocher, pentru acest cadou. Foarte frumos, foarte, foarte, foarte frumos. Felicitări și... Aoleu! Stai puțin că avem un pacient care cred că și el ar vrea să dea timpul înapoi, pentru că... Stai să-l ajutăm pe fetele asta. Dar n-am știut că ne ocupăm de cazuri din astea... Doriți să-l urcați, cazurile și cazurile, dar... Da, vă rog. Să ajutăm să ducem bolnavul puțin mai în sus, așa. Opa, ușor. Înțelegeți? Nu e nicio problemă. Numai să-l aducem cu fața, nu numai puțin, numai așa, cu fața către public. Exact. Și lăsăm așa. Acum să vedem ce... Nu e voie, da. Dumneavoastră sunteți asistentele lui personale? Are bani mulți? Că văd că, adică așa, niște asistente personale m-aș îmbolnăvi mâine. Noastră, mă auziți? Sau aveți un tub băgat până în jos în... Unde? Dumneavoastră ne oferiți acest lichid. E... oxigen mult, că nu prea... Da, ați avut un accident sau urmează să aveți un accident? Numai puțin. Cine să fiu? Cum cine să fiu? Cine să fiu tu? Tu să fii... Nu, sunt eu, Vasile, și am dat de dracu, zice Vasile. Așa, continuăm. Șerifule, mă doare în gât, zice Vasile. Vasile zice că îl doare în gât. Săracul de el. Am o streptocoacă și se ia și ți-a... Doar prin contract cu asistentele mele. Contact, zici? Contract. Eu sau și contract. Sau contract, da. Am înțeles. Și ce ne facem acum cu tine? Toate emisiunile o să stăm așa cu cartonașele astea? De ce n-am stat în pat? Pentru că aveam emisiune. Avea emisiune. Continuăm cu cartonașe sau... Da. Ia și mie tensiunea dacă nu știi cum de la pedal. Ia, să iau tensiunea. Fii atent. Opa, ci că trebuie să iau tensiunea acum. Apasă pe pedala. Apasă pe pedala, așa. Bravo. Așa. Hai că apăs. Dar nu se umflă nimic? Credeam că... Gata? Ți-e mai bine acum sau? Ți-e bine, nu? Stai să mai apăs atunci dacă... Poate... Nu, eu așa credeam că... Uite, atât. Gata, acum. Așa. Vreau să-mi fac momentul în emisiune. Dai puțin. Mai puțin, că poate... Cum să-ți faci tu momentul cu fața asta? Cum să faci tu momentul? Mă ajută asistentele. Da? Îl ajutați pe Vasile? Asistentelor, dans. Ia. Și... Dar nu era nevoie de momentul ăsta. Aoleu! Real slow. Dați-mi dacă vă... Your shoes, no. I'll take off your shoes. Așa, da. Take off your dress. Dar nu pa lui. No. Yes. Doamne, au! Mai dă o dată acum. Hai că începe să-mi placă emisiunea asta. Și că oprește-le că mi-a crescut tensiunea, dau colțul.
Asta e să-i mai dau aerul ăsta, că cred că l-a lăsat atât, gata. Cred că l-a lăsat, nu, ce s-a întâmplat? Nu ne enervăm încolo, dă după el, nu ne enervăm. Asta cu oxigenul. Mai stau și eu pe aici că mi-e frică singura. Mai stai pe la noi că ți-e frică singura acasă? Stai, ia-ți pompa, ia-l așa, te duci acolo. Antonio are ceva de mâncare, dar nu are voie. Adică tu n-ai avea voie să mănânci. El poate să mănâncă numai în alb. Ce? Numai ce? Ce are voie? Numai în alb. Pasta fiartă cu un pic de ulei. Știi ce a zis gelul? Că bagă-l aici, întinde-l, bagă-l aici. Lasă-l acolo, să stea acolo. O să aibă grijă asistentele noastre de... Vai de capul meu, dar zău că m-aș interna și eu măcar jumătate de oră. Așa, mi s-a făcut ce asistentă. Do you feel well, Alexander? Yes, I think this is a children's show. Zice că cred că e un show pentru copii. Yes, definitely. For little children. Yes, you're right. But would you like to be in a hospital with two nurses like this? Romanian nurses, definitely. Care vrea să fie într-un spital cu două Because in Norway, asistente? you know, in Norway we are much more conservative. I was just aroused because she was showing her leg here. And then it was more and more. Mai conservatori. A roșit numai când i-a văzut glezna fetei. This is what happens in Norway. Yes. You should come to Romania, please. I'm already here. L-am zis că ar trebui să vin în România, că eu sunt deja aici. Da. Doamnelor și domnilor, Alexandra este cântăret, compozitor, actor, violonist și pianist norvegian, originar din Belarus. Acum o să-l întreb cum i-a influențat cariera câștigarea finalei Eurovision din 2009 cu piesa Fairdale și cu un record de punctaj de 387 de puncte. It didn't influence me as an artist because I was writing different kind of music before and I'm writing music now. But a spus că nu l-a influențat pentru că era și înainte compozitor, compunea cântece, asta făcea și înainte, asta face și acum. But it influenced my career, you can say, because now it's so easy to travel around Europe and the world. I-a influențat însă cariera pentru că acum e atât de ușor să călătorească prin toată Europa. And this is always the highlight to come to Romania because it's just crazy. Ți-a zis că până la urmă punctul maxim este că a venit în România pentru că e crazy. Adică în România e nebunie în România, da? Să înțelegem și noi ce se întâmplă în România. O să-l întreb acum, a fost invitat să cânte anul acesta pe scena Eurovisionului la Baku. In the semifinals. I was the And you saw the winner, Loreen. Did you like her? Yes, I voted for her actually, and the grandmothers, babushkas. I-au plăcut bunicuțele din Rusia și i-a plăcut, bineînțeles, Loreen, câștigătoarea Eurovisionului de anul acesta. And what would you like to sing for us right now? I have only one song, really. One song. No, but let's start with the song everybody knows, hopefully by now. Fairy Tale. But is it possible to? I don't know. Is it possible to have those girls dancing? Of course. Say yes. Of course. Yes. Of course. Wow. M-a întrebat dacă pot fetele să danseze. Yes. Of course, we have the girls Not for that you. girl. No, not him. Okay, the girl. Hello. Okay, the girl. Vrea să cânte piesa Fairy Tale, dar cu fetele noastre în spatele lui. So everybody wants to dance, yes? Everybody wants to dance. Yeah. Ok. Alexander Rybak, doamnelor și domnilor, aplauze, vă rog frumos. Fairy Tale. Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind. I'm already
what I was doing. Suddenly we fell apart. Nowadays I cannot find her, but when I do, we'll get a brand new start. You ready? 2, 3. Alexander Rybak. Rybak. Uite-mă ce face România, vezi din om. Uite, vine omul liniștit în România și pleacă așa. Congratulations! Felicitări! Extraordinar, Alexander Rybak, pe merit a câștigat acest concurs. Acum ne dăm seama și ne pare atât de bine că este aici în această duminică alături de noi, iar doamnelor și domnilor, un moment de echilibristică.
Incredibil! Royal Performance! Aplauze pentru Royal Performance, doamnelor și domnilor! Bine ați venit în emisiune. Este fabulos ceea ce ați făcut astăzi. Sincer, vreau să vă prezint Laurențiu și Melina. Ei sunt cei doi componenți ai Royal Performance. Spun bine, nu? Ce spun? Spuneți-mi voi însă, câte ore de antrenament pe zi înseamnă Royal Performance? Aproximativ 2-3. 2-3 în fiecare. 4-5 zile pe săptămână. 4-5 zile pe săptămână. Și asta presupune accidentări, presupune și luxații. Presupune mai puțin, mult mai puțin decât în sportul de performanță, dar există și aici. Atenție, totul cu atenție. Și v-ați gândit vreodată să vă lăsați de sportul ăsta, vreunul din voi? Va trebui. Va trebui. La un moment dat, da, va trebui. Uite așa, și Antonio a fost un mare atlet, dar a trebuit să se lase. Stai puțin, stai. Vă rog, un prim plan aici, vă rog foarte mult. Cu chestiile astea, nu te încurcă unghiile astea frumoase și lungi? Nu mă încurcă, nu. Păi, zice că nu încurcă. Eu vă invit totuși să luați loc, să vă odihniți o secundă aici la noi pe canapea, pentru ca noi să și putem... eu cred că de mâncare în familie face bărbatul, nu face femeia. De mâncare face bărbatul în familie la ei? Da. Cred că da. Hai, să facem și noi. Hai. Nu, da, stai. Mai stai după ce intră în scenă Amadeus, doamnelor și domnilor. Cum așa? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat aici? Aici s-a întâmplat ceva. Stai puțin. Bine ați venit? Bine te-am găsit. Bine ați venit, dar nu-mi iese la număr. Nu-mi iese ceva la număr aici. Ne-am înmulțit. Păi asta vreau să spun. Cum adică v-ați înmulțit? Cum adică? Adică am venit la tine aici să lansăm o piesă. Piesa se numește Today is my... Al doilea copil al meu, pot să spun că a ales Telo să se facă bucătar la moț. Nu pot să cred. Pe bune? Perfect. Da. Cum se numește deci noul vostru single? Noul nostru single se numește Today is my birthday și avem aici o premieră. Asta vreau să spun, premieră, dar să știm și noi. Tu ești cu vocea. Da. Și cum te cheamă? Claudia Ciccone. Claudia Ciccone. Asta e din vestitul neam Ciccone din Italia, cel care a împușcat 3 de Pasarelli. Ciccone l-a omorât pe Pasarelli, tatăl, fiul și bunicul. Ce? Nu e asta? Nu e. Deci, Ciccone seamănă foarte... și cum v-ați... E nume italianesc, într-adevăr. Ciccone, Sofia Loren. Am cunoscut-o în studio la Cătălin Gușă și Xenti Runceanu, că ei ne-au făcut piesa. Așa. Ne-a plăcut foarte mult cum cântă. Așa. Chiar a fost a 3-a încercare, deci am mai înregistrat cu încă 2 fete această piesă și a fost cea cu numărul câștigător. Și sperăm mult să vă placă. Este o piesă de vară, este foarte fresh, face parte din proiectul nostru Violin Goes Clubbing. Violin Goes Clubbing. Da. Merge la Club Vioara. Poate o să faceți și sperăm să... Da, suntem... We are fans. Uite, vezi? No. Acum începe chestia aia cu eu sunt fanul vostru, nu tu e al meu. Bun, foarte bine. Păi o ascultăm acum? Sigur că da. Hai să auzim. Deci Amadeus și Claudia Ciccone. It's my special day and we celebrate my birthday. It's my sunny day. All my people say happy birthday to me. One, two, three.
is my birthday. Today is my birthday, it's my special day, and we celebrate. My birthday is my happy day. All my people say happy birthday. Today is my birthday. Today is my birthday. Amadeus, domnilor și domnilor, și Claudia Ciccone. S-a născut o stea. Antonio, spune-le fetelor rețeta de la nenorocirea pe care ai gătit-o. Chiar în momentul ăsta nu mă interesează, trebuie să spui. Allora, cara Ciccone, cara signora Ciccone, asta este o mâncare care se face chiar din zonele tale. Știi, Ciccone, Napoli, Salerno, zona aia. Și sunt niște tortellini umplut cu carne, dar rețeta în sine, sorrentina, este foarte simplă. Se face un sos de roșii, extrem de simplu, adică caliți un pic niște usturoi și câteva frunze de busuioc. Când s-au rumenit un pic, s-au colorat, s-au făcut un pic crocante, le scoateți și adăugați pulpa de roșii, da? Ați aranjat de sare, piper, iar un pic de busuioc, un pic de origano proaspăt și lăsați sosul asta se face la foc încet, nu-l grăbiți, numai în prima fază, trebuie să dați un pic foc tare, după care lăsați mai molle. Fierbeți tortellini, în cazul ăsta eu am pus tortellini, dar voi puteți să puneți și o pasta normală. Fierbeți tortellini, le lăsați, vedeți cum fac eu acum, să se fierbe în sos de roșii și de-abia la sfârșit, mai gustați un pic de sare și adăugați mozzarella proaspătă. Așa, și serviți ferbinți, calți. Poftă bună! Asta e tot ce ai putut, da? Da, vreau să spun o altă chestie. Da, spune. Am o chestie de spune vis-a-vis de Facebook, că tot lumea mă întreabă de ce nu fac rețete la cutor. Pentru că n-am cutor aici, înțelegeți? Adică vrei să spui că la anul avem cutorul, mi se spune că la anul avem cutorul. Bine, doamnelor și domnilor, ieșim puțin 10 minute în pauză, să-l dăm afară pe Antonio și ne întoarcem. 10 minute de pauză. Doamnelor și domnilor, iată ne întorci în partea a doua a emisiunii cu invitații mei. Sunt toți, am numărat: Alexander Rybak, Paula Selinger, Voicu Amadeus, mă rog, parțial Amadeus, dar e Amadeus, Gersența. O să vorbesc puțin cu Paula pentru că știu că aveți o piesă nouă împreună și vreau să te întreb cum și când v-ați hotărât să faceți lucrul ăsta public ăsta. Când v-ați... Should have this shirt in or out? As you wish. It's no problem. Here in Romania we have special rules. Mă întreabă dacă să-și bage cămașa înăuntru sau să o lase afară. I-am spus că noi avem reguli largi aici. Somebody tells me take it off. Just take it off. Și că să scoate, să dea jos cămașa. Nu? Too much hair. Too much hair. Zice că e foarte păros. Săracul și iese deodată like a bear, ca un urs. Am un banc cu ursule apropo de chestia asta, că Antonio mi-a adus aminte, dar o las pe Paula să ne spună. Și piesa se numește I'll Show You. I'll Show You. Da, a scris-o el. Așa. E o piesă de dragoste, poate chiar un fel de iubire și nu chiar ură, că e prea mult spus, dar de iubiți, da. Așa, și I'll show you, îți arăt eu ce dar în final e de dragoste. Final e de dragoste. Yeah, it's not it's more like you can do whatever you want to me, but I will show you that I still have love inside of me. Ce frumos, și că poți să faci ce vrei cu mine. Poți să faci ce vrei, dar eu la final am să-ți arăt că totuși te iubesc. Am înțeles. Și încă o întrebare și vă las să cântați. V-ați gândit vreodată să mergeți împreună la Eurovision? Nu?
Romania is one of the most important countries in Eurovision. So now that we are here, it's like we are in the middle of Eurovision win for now. both countries. Right. Puteți să vă duceți să câștigați și pentru Norvegia și pentru România, că noi nu ne supărăm să împărțim acolo. He said that. Share. Am să vă invit să cântați acum piesa. Please sing us the song. Aplauze, vă rog frumos, pentru un cuplu superb în muzică. Paula Selling și Alexander Rybak. Just ain't right. You treat me with your silky gloves. We talk about everything except for love. I sense perfume from the night before. I pray that someday you will cheat no more. Again, you have caused my heart to bleed. Still, you're the only one I need. And I know that you don't care. Yet I won't let you go anywhere. You will leave me, deceive me, and find someone new. But it's alright, I'll show you tonight that I still love you. You say that somehow we have grown apart. Well, I've run into you with all my heart. I'm strong from every single day with you. So why can't we be happy, just us two? I'm tired of trying to convince your mind that you're the one I thought I'd never find. But soon, I guess we'll throw it all away. Till then, I beg of you, let me stay. And I know that you don't care. Yet I won't let you go anywhere. You will leave me, deceive me, and find someone new. But it's alright, I'll show you tonight that I still love you. You will leave me, deceive me, and find someone new. But it's alright, I'll show you tonight that I still love you. You will leave me, deceive me, but I still love you. You will leave me, deceive me, but I still love you. You will leave me, deceive me, and find someone new. But it's alright, I'll show you tonight that I still love you. You will leave me, deceive me, and find someone new. But it's alright, I'll show you tonight that I still love you. Paula Selling și Alexander Rybak. Da, doamnelor și domnilor, începe să-mi pare rău că am aruncat vioara cât am putut de departe când eram mic și uite, n-am studiat, vezi ce înseamnă, vezi? Bine că ați reușit voi însă să o faceți și ați făcut-o foarte bine. Iar acum stau și mă întreb, Gelule, ca să impresionăm acum, știi, să arătăm că și noi avem și noi, dar avem și noi aici la noi în România. Ai vreo surpriză așa cu care să-l facem praf pe Alexander? Un moment de nuntă. Un moment de nuntă. Că tot e neînsurat, sau mă rog, necăsătorit. This is some kind of a wedding, a very old-fashioned, yes, wedding. Gelu Voicu, doamnelor și domnilor, aplauze, vă rog frumos.
Ia-ți mireasă ziua bună, de la tată, de la mumă. Ia-ți mireasă ziua bună, de la tată, de la mumă. Păi de la frați, de la surori și de la grădina cu flori. De la flori de lămâiță, de la fete din uliță, de la statul de bușori, de la grădina cu flori. Să mă razmă, ia-o stai că toate fetele-mi fac pas. Of, of, că eu mă însor și le las, măi. Ia-o stai că eu mă însor și le las. Of, of, că eu mă însor și le las, măi. Că eu mă însor și le las. Lele, lele, când eram la taica-l meu, măi. Lele, lele, purtam calul cum vreau mie. Înșelat și-n zorzonat, măi. Lele, pentru mândrele din sat. Of, of, înșelat și-n zorzonat, măi. Lele, pentru mândrele din sat. Haida, nu ne mară, că dă soarele de vale. Hai să scoatem hora afară, mă, că acum se face seară. Hai să încingem luneasca, păi și să jucăm mireasa. Să ieșim în fața curții și să pornim ora anunții. Să trăiască nașii mari, mă, că sunt mândri gospodari. Socrii mari și socrii mici, cu toți sunt vesele aici. Asta-i nuntă, nu e glumă, tot omul cu voie bună. S-a adunat lume multă, ca așa-i fraților la nuntă. Asta-i nuntă, nu e glumă, tot omul cu voie bună. S-a adunat lume multă, ca așa-i fraților la nuntă. Aplauze, vă rog frumos, pentru acest moment unic prezentat de Gelu Voicu. Paula și Alexander au primit niște cadouri tradiționale. This is a gift for you and for Paula. Yes, please take them and this also. Pune-l să guste un pic, te rog. Să guste? Da, păi nu e playback, mă, nu. Asta nu e playback? E pe bune aici? E plin cu ceva?
Am stat la țavă. You have to taste this. This is a traditional Romanian. Not on television, but I'm wondering. It's water. Do you always forget the bride and the groom that fast? Așa de repede uitați de mire și de mireasă, îi lăsați așa, gata, că s-a terminat. Did you say yes? Și că a spus da și gata, yes? Gata. Okay, and you said yes? No. Congratulations. We usually 3 days. We okay. And then you say yes. And then she says yes, and then he goes to the army and he dies. No. And also, and the next thing, it's very nice to have the Christmas tree there because you don't need to. It's a Norwegian Christmas tree. You don't need to. Brăduleț norvegian special for you. Special because it costs a lot of money to make a wedding. Yes, here you don't need to spend many money. We just steal it and it's okay. No, eu tot încerc să-i spun prostii. I-am spus că, deși el crede că e Crăciun și nuntă în același timp, nu e așa și că acest brăduleț este un brăduleț norvegian. La ei costă foarte mult, la noi i-am spus că îl luăm singur din păduri, îl tăiem, îl hăcuim și nu costă nimica la noi la români. Nașule, Nașule, eu beau, eu să fiu al naibii, dar asta mi cu cade dacă ia vezi finul. Many children. Take it. Poți să o iei tu. It's great. In Norway, it's very cold in the winter. I'll celebrate tonight, wedding and Christmas and birthday and everything. Deci în seara asta se pune pe băut și până la Crăciun, gata. E terminat. Ok. Please sit down, please. Mulțumesc din suflet. Mulțumim din suflet. Dar mie de ce mi-ați dat chestia asta galbenă? Spune și mie, Gelule. Ca la nașul mare. Deci, eu sunt nașul mare? La o nuntă, la cei mai importanți invitați prezenți la nunta respectivă, cei mai importanți nuntași, cum se spune la noi, stai să nu trec așa cu spatele în fața camerei, li se dau daruri alese. Ai o maramă foarte valoroasă, să o pui acasă să-ți aduci aminte de Teleorman. Cum să nu mi-aduc aminte eu de Teleorman? Toată viața mea e legată de Teleorman. Ce să fac? Și ea lui este la fel? Da, e cămașă tradițională, brâu tradițional țesut în 4 ițe, totul e lucrat manual, la fel ca și răchia. Am înțeles. Aplauze, doamnelor și domnilor. În calitate de naș al acestei emisiuni, ce, Antonio, ai obosit, nu? Ai chemat salvarea? Mi uitam la tine, sta bine chestia asta. Sta bine, sigur. Pare un president din... un president din Zimbabwe. Știu că așa am văzut eu că se îmbracă unii. Doamnelor și domnilor, un diamant la SRL. Despre următorul invitat pot să vă spun că a fost olimpic la română. Pam, pam. Fizică. Pam, pam. Și matematică. A absolvit facultatea de electrotehnică, a scris articole și poezii în Scânteia Tineretului, a fost campion republican la basket, asta îmi place, și corespondent pentru Billboard, Music Week și Jazz Journal International. Și dacă nu v-ați lămurit, vă spun că el este cel despre care Corina Chiriac spunea că ar putea prezenta orice fel de eveniment, ba chiar ar putea să predea tehnica prezentării. Doamnelor și domnilor, Octavian Ursulescu. Davi, bine ai venit, poți te pop? Știu, arăt așa șeful unui tribul Dănuț. Sau puțin din Indonezia. Aplauze, vă rog frumos, pentru Octavian Ursulescu. Te rog frumos să te vadă lumea așa. Prima dată te trec așa prin așa, asta se rotește, nu? Cu noi. Asta se rotește acum cu noi, așa. Te trec printr-un studio pe care îl cunoști mult mai bine decât mine și bănuiesc că ai intrat în... nici nu știu în ce studio suntem. Ai copilărit aici și pe mine m-a prins copilăria tot aici și uite unde am ajuns. Te invit însă să iei loc pe fotolul nostru de oaspete special. Mulțumesc mult! Pentru că vreau să-ți spun câteva întrebări. Stai să-mi dau jos totuși chestia asta. Nu de alta, dar e foarte cald și n-aș vrea să o stric. Mi-a spus Gelu că e foarte valoroasă și chiar vreau să o duc acasă așa în condiții. Doamnelor și domnilor, Octavian Ursulescu îl cunoaște o țară întreagă și știți cât de mult umor are și cât de mult profesionalism în ceea ce face, dar nu vreau să te perii acum. Vreau să spun așa, ai fost visul oricărui părinte. Stai să spun de ce. Licean premiant, laureat al Olimpiadei Naționale de Matematică, tânăr jurnalist, absolvent de Politehnică. Ce părinte nu și-ar fi dorit așa un copil? Ai mei m-au ținut afară pe balcon cu cheia de gât și mai fugeam de acasă, mai jucam fotbal. Aoleu, ce julituri am la genunchi. Dar aia cu matematica, într-adevăr. Și campion republican la basket. Cu școala sportivă de elevi numărul 2.
Am publicat poezii în amfiteatru când mi-a apărut prima poezie. M-am dus la chioșc, am luat vreo 10 reviste, pluteam către casă, mă și vedeam un Eminescu. Mi-am dat seama în curând că e cazul să mă retrag din arta poetică. Nu, nici de cum. Dar spune-mi, cum ai ajuns prezentator? Păi, era cât pe aceste întreb pe tine cum ai ajuns cântăreț și prezentator. Colegul meu de prezentare. A început de la un telefon, să știi. Sigur, Olimpiada de matematică și cele de fizică, unde am fost laureat, m-au propulsat către Politehnică, lucru normal pe undeva. Sunt mândru că am fost unul dintre matematicienii de frunte ai generației mele. Am luat locul 2 la Olimpiada Națională de Matematică și nu o să uit niciodată cine m-a învins. Eleodor Popescu îl chema cu un punct. El a avut 20 de puncte maximum, eu 19. Nu știu unde am greșit. Și când m-am ajuns la turnul Severin o dată, am întrebat: domne, m-a bătut unul la Olimpiadă, știe cine? E cel mai de vază profesor de matematică din turnul Severin. Eu am abandonat. Am ajuns prezentator printr-o filieră pe care o recomand tuturor. Ziarist încă din timpul liceului, jurnalist la Scânteia Tineretului, apoi la Contemporanul și la o groază de publicații din țară și de peste hotare pe urmă. Radio. Următoarea etapă am debutat în emisiunea Metronoma lui Cornel Chiriac, bunul meu și regretatul meu prieten, după care spectacole și televiziune de prin 74-75 aici la televiziunea 74-75. Da, era Teletop să chema o emisiune. Mamă, fraților. Erai născut? Eu da, dar Gelu nu. Spune. Nici în plan nu eram. Nici în plan nu era. Puștule. Și pe urmă, ca un frate siamez, aș spune, m-am legat de Titus Munteanu, cu care am realizat vreo 30 de ani tot ce înseamnă mai important ca divertisment. Asta vreau să spun, că tu ai deținut monopolul prezentărilor timp de vreo 40 de ani, așa, nu ușor. Chiar 40, vreo 35 de ani, așa. Au fost șlagăre în devenire: Steaua fără nume, Meridianele cântecului, emisiune întreruptă brusc pe post datorită unui telefon de la cabinetul 2. Aia a fost o întreagă poveste. Multe emisiuni de varietăți, concursuri de dans sportiv și multe ediții ale festivalului de la Mamaia. M-au legat de Titus Munteanu. Titus, te salut, știu că te uiți la această emisiune. Vreau să văd imagini cu Octavian Ursulescu. Ramona Bădescu are 18 ani, este absolvent al Liceului de Matematică Fizică Nicolae Bălcescu din Craiova, actualmente student în anul 1 la Facultatea de Studii Economice din Craiova. A obținut premiul 1 la ultimele 2 ediții ale Festivalului Național Cântarea României și este promovată în etapa a 3-a a concursului televiziunii Steaua fără nume. Premiul al 3-lea pentru Ramona Bădescu, județul Dolj. În curând, în magazinele de specialitate, un prim disc ce va reuni, așa cum se întâmplă întotdeauna pe scenă, talentul, personalitățile, înzestrările și harul a 2 barzi fără seamăn ai muzicii ușoare românești. Cum discul este încă în pregătire, ne vom opri la 2 melodii deja înregistrate, cunoscute publicului larg. Prima dintre ele se intitulează Dragostea, destin străvechi, cea de-a doua, Nunta de flori. La ambele versurile aparțin poetului Dan Verona. Prima este compusă de Vasile Șeicaru, cea de-a doua de Ștefan Hrușcă. Pe uliți de rouă în zori, descult să alergăm și ușori, ca roafă de foc să-ți poarte noroc, iubito, la nunta de flori. Pe uliți de rouă în zori, descult să alergăm și ușori, ca roafă de foc să-ți poarte noroc, iubito, la nunta de flori. Bună seara, stimați spectatori, radioascultători și telespectatori. Deschidem aici gala laureaților concursului de creație și interpretare de muzică ușoară românească, Mamaia 1984.
Hei, 1984, auzi... Ce tânăr și pletos eram. Da, să știi. Toți eram pletoși în 1984. Dar vreau să spun un lucru. Toată lumea credea despre tine că ești un fel de privilegiat așa al timpurilor respective, că ești în grațiile regimului, că o duci nemaipomenit, că pleci peste tot în lumea asta, că îi cunoști pe toți artiștii, dar eu știu că ai avut și probleme și n-au fost puține. Ai avut... Bine, nu mă pot plânge că am dus-o rău, nu vreau să fiu ipocrit, pe artiștii cunoșteam oricum și îi prezentam pe toți, dar acum câțiva ani de zile am aflat și eu cu stupoare. Evenimentul zilei a publicat o anchetă pe multe pagini care se chema ceva cu TVR și securitatea, nu mai știu. Așa. Și am descoperit acolo un facsimil, niște turnătorii. Eram turnat la securitate de niște persoane, nu știu cine, nu-i cunoșteam. Unul mă turna că vreau să fug cu barca în Turcia de la festivalul de la Mamaia, a apărut în ziar. Bună. Altul că plec de la televiziune în șușe luându-mi concedii fără plată. Ori eu n-am fost niciodată angajat la TVR, deci n-aveam cum să-mi iau și așa mai departe. Mi-a spus cineva, semnatar a articolului, de ce nu vă cereți dosarul? De ce să mi-l cer să aflu cine exact, m-a are niciun fel de rost. Veche de atâția ani. Exact, nu. Și adevărate, vecinii, prietenii, iubitele, cine știe cine m-a turnat. Și de fapt cea mai mare durere a mea, aici ai atins un punct sensibil, a fost faptul că eu n-am avut viză pentru Occident până în 89. Deci iată ce privilegiat al regimului. Deci au funcționat. Probabil astea și la sfârșitul anilor 70 am pățit un lucru absolut groaznic. Nu pot să spun, nici acum nu pot să citesc articolul care a apărut atunci în revista Flacăra. Nu pot să-l citesc. E cutremurător. Când am luat revista, mă sunase cineva, vezi că a apărut un articol despre tine. L-am luat de la chioș și mi s-au muiat genunchii când am început să-l citesc. Ce se întâmplase? Am fost la festivalul de la Sopot în Polonia, în țările socialiste, mă puteam duce pe banii mei, mă duceam la toate festivalurile, rock, pop, dance, de jazz, și acolo m-am confesat cum stau de vorbă cu tine, eram și un tânăr ziarist, fără minte, și am început să-i spun la o bere că la noi nu-i voie aia, că la Pop Clubul de la 303 pe care îl prezentam cu fratele meu Florin Silviu, n-avem voie aia, n-avem voie aia, că la radio de-abia putem să dăm o melodie americană la jumătate de oră, că n-avem voie părul lung, că și așa mai departe. M-am plâns. De unde să știu că peste un timp acel ziarist va cunoaște o cântăreață din România, nu știu ce relații s-au înfiripat între ei, nu mă interesează. Cântăreața a venit în țară după ce a aflat ce am spus eu, a spus unui băiat de la Flacăra, care a publicat acel articol absolut ucigător. 2 ani am fost interzis total. Radio, televiziune, presă, spectacole, săptămânal la securitate, secția de presă CC al PCR, spune ce ai spus, ce ai făcut, ce ai dres. Puteam efectiv să-mi pun capăt zilelor, că n-am existat 2 ani de zile. Da, am uitat, am trecut, viața e frumoasă, exact, mă aflu la Dănuț SRL, sunt fericit. Asta e cel mai important, asta e cel mai important. Înțeleg că ți s-au întâmplat și lucruri neprevăzute pe scenă. Adică nu e totul așa cum te vedeam eu, știi, la costum impecabil tot timpul, așa, scos din cutie. Ziceam, mama, ăsta este modelul de prezentator. Au fost și momente în care nu era totul așa, nu mergea totul ca pe roate, cum se spune? Ei bine, vreau să spun o întâmplare. Deci mai spăceam eu niște glume. Mitică Moroșanu știe de câte ori s-a luat cu mâinile de cap. Făceam niște glume îngrozitoare cu Tavi Ordăchescu. Nu mai face glume, Tavi, te rugăm. Dar zic, ce să fac? 2 minute până iese la din scenă la radio, era o pauză. Ei bine, la un moment dat, la una din edițiile festivalului de la Mamaia, Ceaușescu vorbea la Neptun. Noi eram pe releu către televiziune, se înregistra, nu știu cum, o interferență. Așa. Și în timp ce vorbea tovarășul acolo, mi-au zis cei din județ, eram pe scenă, am apărut eu vreo 40 de secunde. 40 imens, de secunde, uriac, imens, enorm, da? Enorm. Așa. Noroc a fost doar județul Constanța și Tulcea. Dai seama, în timp ce el zicea, apare Ursulescu și cu Ramona Bădescu sau nu știu cum am văzut acum. Din fericire au fost niște șefi cu minte, n-au dat amploare, dar vreau să spun că noaptea aia n-am dormit niciunul din cei. Cred. Haideți să vedem imagini cu Octavian Ursulescu, doamnelor și domnilor. Mă scuzați, o mică inversare de regie, nu mi s-a comunicat. Iau asupra mea atunci vina. Cu ocazia asta am făcut și o mică reparație la decorul lui Cornel Ionescu. Deci,
Cea de-a doua melodie din concurs cuprinde o sinceră, o firească declarație de dragoste adolescentină. Citez din versurile poetului Lucian Avramescu. Să dansăm o viață, să tăcem în doi, culegând cu ochii dragostea din noi. Îți citesc în ochi. Muzica aparține lui Adrian Enescu, versurile, cum spuneam, poetului Lucian Avramescu. Interpretă tot o tânără solistă, laureată a Festivalului Național Cântarea României și câștigătoare anul trecut, însă, 1986, a trofeului de interpretare de la Mamaia. Loredana Groza. Cele 12 cântece din concurs vor fi interpretate de un solist român și de unul de peste hotare, cea mai reușită orchestrație și cea mai bună interpretare străine, urmând a fi premiate. Compozitorul Dan Dimitriu este prezent în concurs cu melodia... Nu, s-a produs o mică inversare. După câteva succese notabile obținute împreună, unul dintre cei mai cunoscuți compozitori români se reîntâlnește cu o vedetă a muzicii noastre ușoare prin intermediul melodiei intitulate Poate mâine. Așteptată de o micuță admiratoare. Ia uite cum fug după Anca Țurcașiu. Aș fugi și eu, dar mă ține microfonul. Și e cu părinții. Acum moment așteptat chiar de cei care iubesc dansul sportiv, dar dansează și pe el, îl știți, cum transpiră, cum suferă în fața microfonului. Am avut bucuria anul trecut împreună cu Titus Munteanu să fim, așa cum sunteți dumneavoastră aici în sală, să fim și noi spectatori. A fost foarte interesant de urmărit reacția spectatorilor și mai ales spectatoarelor italiene când a venit vedeta, idolul din țara noastră. Putem să vă certificăm, a venit, le-a cântat într-o italiană cursivă, Il primo amore e l'ultimo. Toate italieni ce le-au leșinat au strigat bravis, bravis, cotabița! Știi, în viață sunt umbre înșelătoare, dar se pierde lumea mare. Cu mâna ta deschide fereastra către soare și păstrează-mi dragostea. O piesă în afară de concurs. O piesă frumoasă pe care ați văzut-o pe micul ecran, o piesă de mare generozitate muzicală și poetică, aparținând tânărului compozitor Anton Șuteu pe versurile lui Dan B. Dumitriu. Deschideți poarta soarelui! Deschideți poarta soarelui, să poată răsări pe adâncul cer, senin și pur din ochii de copii. Deschideți poarta soarelui, să poată lumina pacea tuturor și fruct și vor cât timpul va dura. Încercam să explic și lui Alexander. M-a întrebat din ce perioadă, dacă ales din 80, din Alexandru, 90. Alexander e Da, tizul lui. și spunea că avem muzică foarte frumoasă, melodii foarte, foarte frumoase. Dar acum o să le spun telespectatorilor noștri că ești cel care, pentru prima dată, a prezentat în 1990 un spectacol de varietăți în direct, că tot spuneai că astea erau toate înregistrate și cenzurate, și primul concurs de Miss în România, da? Miss România era în decembrie 1990, a fost Miss România la Opera Română. Am prezentat însă mai multe lucruri în direct. Îl văd pe Dan Marina și mi-aduc aminte că în 1989 am prezentat primul concurs de dans sportiv la Polivalentă, televizat. N-a mers, s-a transmis în 90 cu Titus Munteanu în 90. Am pus umărul împreună cu Cornel Dinu la înființarea Federației Române de Dans Sportiv. De dans sportiv.
Atunci am o surpriză pentru tine. Avem fetele pregătite, muzica asigurată, componentele trupei Amadeus sunt și ele pregătite aici pentru fundalul sonor. Uite, am să-ți dau o prezentare. La prima vedere vreau să-mi prezinți această paradă de costume de baie Triumf. Să înceapă! Hai să vedem. Dar vreau să văd primul costum. Uite. Gata. Pentru acest sezon, Triumf propune costume de baie pentru toate gusturile și siluetele. Din colecția pentru tinere, Miss Triumf, puteți admira costume extrem de colorate în tonuri de bleu, orange sau cyclamen cu imprimeuri sub formă de dungi sau animal print. Asta e pentru noi bărbații, animal print. Să trezească animalul din noi. De asemenea, în premieră, în vara aceasta, Triumf lansează Aqua Collection, noua linie de costume de baie Shapewear, care modelează și subțiază silueta. Or fi și slipuri pentru bărbați, pentru burtă. Mai bine să nu fie, mai bine să nu fie shapewear. Costumele de baie modelatoare se găsesc atât în culori tari, cyclamen sau turcoaz, cât și în nuanțe de gri, negru, bleu marin sau kaki. Probabil kaki pentru femeile din armata americană, da. Sigur că da. Trebuie pentru deveselu. Pregătim costume de baie. Modelele sunt disponibile până la cupe mari. Asta e interesant și cupe bine. Mari. Sigur Parcă că da. vorbim de bulbe excavatoare cu cupe mari, auzi. Cupe mari, da. Cupa mare, da, așa. Colecția incluzând costumele de baie întregi. Aha. N-au apărut cele întregi deocamdată. E bine că n-au apărut. Mai bine să mai vedem o parte consistentă din anatomia domnișoarelor. Ideale cele întregi pentru piscină, dar și cele în două piese pe care le admirați acum. Văd privirile. Să astea în două piese cât se mai poate. Privirile bărbaților sticlesc. Da, se vede de aici în întuneric. Da. Uite, asta s-a făcut chiar un fel de rochiță așa de vară cu care să poți să mergi de pe plajă, să poți să mergi și la o cumpărătură, eu știu, nu știu, mă întreb și eu ce se întâmplă. Dar uite, continuă. Eu știu dacă avem voie să ne întrebăm noi la vârsta noastră. Noi nu. Noi nu, noi deși privim suntem doar la vârsta întrebărilor, de fapt. Suntem la vârsta Modelele sunt decorate cu benzi în contrast cromatic, mărgele sau aplicații metalice. Metalice? Hai să spun ceva, o curiozitate. Eu știu că Aqua Collection o are ca imagine pe Catrinel Menghia, top model internațional, așa să știi. Să nu spui că e undeva pe aici și apare și Catrinel Menghia. Ar fi marea mea plăcere, pentru că, iar am să spun un secret, am ținut-o în brațe când a născut-o mama ei. Uite, era atâta în 1985-86 la Costinești. Uite, Fericitule! Fericitule, da, dar de atunci n-am mai putut să o prind, să o țin în brațe. Nu e nimic, am merge mai departe. Dar ea știe? Știe. Uite, nu vrea să se uite. Nu. Alexander n-are voie să se uite. Să continuăm câteva date despre colecția Triumf. Costumele de baie Triumf din această vară sunt extrem de versatile, astfel că multe din ele pot fi purtate pe ambele fețe. Interesant, au multiple opțiuni de prindere a bretelelor. Pe noi ne-ar interesa desprinderea bretelelor mai mult. Vă rog să ne dați un manual de utilizare la Triumf. Sau oferă posibilitatea de a transforma costumul întreg, atenție, în rochie mini sau slipul în fustă. Da. Să știi, n-ai fost atent. Știai asta? Erai ocupat cu prezentarea și n-ai observat cum s-a transformat slipul în nu fustă. Se poate relua, că mi-a scăpat. Ba da, să intre din nou fetele și să o luăm de la capăt, nu? Aplauze și pentru Amadeus, vă rog frumos. Mulțumesc din suflet fetelor de la Amadeus. Pam, pam! Am un cadou pentru fetele de la Amadeus. Vor primi fiecare produse Triumf în valoare de 300 de lei. Mulțumim Triumf, mulțumim din suflet pentru voucherele pe care le vor primi fetele de la Amadeus. Ce să zic? Păi și eu ce primesc? Stai. De la Triumf nimic. Nu te grăbi. De la triumful meu, oricum. E triumful nostru al emisiunii. Vreau să continuăm discuția noastră despre cel supranumit arhitect al cuvintelor și al culturii
spectacolului, adică despre tine, să știi, așa de frumos. Doamne, cine a spus asta? Nu știu cine a spus, frumos, dar ești de acord cu aceste cuvinte? Așa... E exagerat, totuși, mulțumesc oricum. Ai prezentat festivalul de la Mamaia timp de 13 ediții, din 1983, dar și spectacole în care ai avut invitați pe Julio Iglesias, Los Del Rio, Samantha Fox, Saragossa Band. Au fost vreo 40, Bob Geldof cu Boomtown Rats. La Polivalentă, ce spectacol a fost, ce nebunie. Ți-am spus asta pentru că ești din lumea asta. Sunt invidios pe tine. Atunci m-am ascuns în sală la 3 sau 4 din spectacole ca să pot să văd. I-au dat 4 sau 5 spectacole, mi se pare. Te-ai ascuns? M-am ascuns în sală ca să pot să-i văd. Vorbesc serios. Un singur spectacol am ratat. Unul singur. Eram acolo, ascuns printre scaune, ca să pot să văd Bob Geldof. Prin 80, ca să vezi așa ceva, era o nenorocire. Hai să îmi spui când l-ai cunoscut pe Julio Iglesias. Iată cum te întorci în timp, așa, în memoria mea figurează la loc de cinste festivalul de la Cerbul de Aur. Eram puști, ziarist la Scânteia Tineretului, ți-am spus, și am ajuns la festivalul Cerbul de Aur ca trimis special al ziarului 69. Aoleu. Julio Iglesias, un biet concurent din Spania, dovadă că n-a luat niciun premiu, ca și Cristina Aguilera, de altfel. Și a fost la Cerbul de Aur și n-a luat nimic. Și l-am revăzut după 30 de ani exact, în 1999, m-am dus la hotel cu fotografii din perioada aia, că noi am umblat după fete prin Brașov, ne-am împrietenit atunci. Da, anii au trecut, când a văzut pozele, maică i-au dat lacrimile. Te rog să mă crezi. Hai să-ți fac o surpriză. Uite, imagini cu tine, cu Octavian Ursulescu. Pentru prima oară putem arăta pe micul ecran revista Billboard, la care eu sunt corespondent de mai bine de 10 ani pentru România. De aici, din aceste topuri, vom extrage numele pe care le veți asculta la Meridianele Cântecului. Mă refer la melodia Like a Prayer, ca o rugăciune. Ei bine, a stârnit multe discuții, aplanate, e adevărat, ulterior, în urma explicațiilor interpretei. Veți vedea imediat despre ce este vorba. Ca o rugăciune, Madonna. În urmă cu câteva luni, Titus Munteanu aducea televiziunii române probabil cel mai important trofeu câștigat vreodată de aceasta, cel puțin în area divertismentului, premiul Ros d'Argent la celebrul festival concurs al producțiilor de televiziune de la Montreux, în Elveția, unde au fost înscrise peste 1000 de producții din întreaga lume, numai din Statele Unite, ca să vă dau un exemplu, au fost circa 200. Sunt îngrozitori de tineri și de talentați și se numesc Școala Vedetelor. Fără de teamă, cântăreți vestiți, marinari cei trăzniți, dar nemaipomeniți. Uite și pescarul amator. Rugați-o vină-n coace, că altfel mă omor. Eu mare-am colindat-o ca să te găsesc, un pește mi-a șoptit că astăzi te întâlnesc. Suntem navigatorii fără de teamă, cântăreți vestiți, marinarii cei trăzniți, dar nemaipomeniți. Pirații și pescarii încep să mă găseze, să vină marinarii de ei să mă salveze. Și astăzi cum ne vom distra, rămâne de văzut. E seara noastră a tuturor, petrecerea a început. Suntem navigatorii fără de teamă, cântăreți vestiți, marinarii cei trăzniți, dar nemaipomeniți. Suntem navigatorii fără de teamă, cântăreți vestiți, marinarii cei trăzniți, dar nemaipomeniți. Iată ce urmează acum, o probă într-adevăr legată de concursul Top Model. E vorba de o probă de fotogenie în fața artistului fotograf Silviu Covaș, cel care anul trecut a câștigat premiul pentru cel mai bun fotograf de podium. Toaletele splendide sunt de asemenea create de talentatul Cătălin Botezatu. Never seen you looking so lovely as you did tonight. I've never seen you shine so bright. Bine ați venit la spectacolul nostru intitulat sugestiv, un cântec pe adresa dumneavoastră. Alo? Da? Dușul de construcții suntem. Mă numesc Raicu Stelian, sunt constructor
de Plovdiv de la Cătuș, pe șantierele Trustului din Timișoara. Întregul nostru colectiv vă rog să ne oferiți două melodii interpretate de Corina Chiriac, dintre care una în prima audiție. Ne cunoaștem din vedere, numai ochii în tăcere au rostit de atâtea ori tot ce doream când lumina și-o întâlneau. Aici se încheie ediția 7 a Topului TV. Scrieți-ne precizând, însă citeți pe plic pentru Topul TV, televiziunea română, Calea Dorobanților 191, sectorul 1 București. Și în vacanță fiți alături de noi și de cântecul românesc de muzică ușoară. Nu uitați, cele mai frumoase, dar și cele mai ieftine videoclipuri numai la Topul TV. La revedere! Cele mai frumoase, dar și cele mai ieftine, nu? Asta cu ți-a plăcut, nu? Asta mi-a plăcut cel mai mult, dar mi-a plăcut și ăla cu trusul de construcții. Două melodii. Tu erai cel care cerea pe telefon, trusul de construcții. Una în primă audiție. Spune-mi, Octavian, 10 de ani ai fost gazda celor mai elegante evenimente, vremurile s-au schimbat și singur recunoști și acum prezinți evenimente la care altădată nici nu te-ai fi gândit, ca de exemplu... Hai să spun, nu, până prezint competiții de volei. M-am special, da, cu Arcada la Galați și cu Diop Security la Brăila. Masculin. Aici, uite, dar am și dans sportiv, acolo băgă mai multe, așa. Dar folclor, vrei să vin în costumul meu popular din Mureș la emisiune aici? Vreau, sigur că da. Prezint balul însuraților la Reghin, an de an, 1000 de persoane, toate în costume naționale. N-ai văzut așa ceva. Superb. 12 ore cântă și dansează. Asta fac. Care e criteriul pentru care acum accepti, să zic, o colaborare, ca să prezinți un... Că s-au schimbat vremurile, acum sună Adi Minune, sună Cristi Borcea, sună o grămadă de unii alții, Fanes Poitorul. Am prezentat și la Fanes Poitorul și nunta și botezul, așa e la Adi. Care sunt criteriile acum, dacă tot s-au schimbat vremurile? Mai multe. Primul rând, trebuie să știu unde se desfășoară. Am înțeles. Locul, nu locația, cum se spune greșit. Locul. Deci trebuie să știm un hotel, deci îți dai seama de eleganța evenimentului. Apoi trebuie să știu dacă am scenă, sunet și lumini de calitate. Și scenă, nu? Trebuie. Vreau să fie scenă ca la spectacol. Am înțeles. Deci nu genul ăla de nuntă, botez sau alt eveniment în care stai printre spectatori la nivelul podelei, nici nu te văd bine. Și apoi ce artiști vin? Pentru că atunci când vin artiști de mare valoare și la aceste evenimente au fost cei mai buni, cele mai bune orchestre și actori, cântăresc de operă, operetă, de muzică populară. Și atunci cum să nu mă duc? Înainte de 89 nu m-aș fi dus. Acum mă duc cu drag, de-abia aștept. Vreau să-ți fac un cadou, să știi. Vreau să-ți fac un cadou pentru că vii foarte rar. Vorbesc foarte serios. Nu glumesc cu nimic. 2 fotolii și o măsuță de la Mobila Dalin. Mulțumim, Mobila Dalin. Astea, nu știu dacă ai loc să le pui la tine în casă, dar să știi, astea cu o condiție. Cu o condiție. Fotolile împreună cu domnișoarele. Da. A zis da. Nu știu dacă și domnișoarele vor vrea să vină împreună cu fotolile, dar oricum... Boșorogul ăsta ce... Oricum, fotolile sunt. Mulțumim, măsuța este. Mulțumim, Mobila Dalin. Și acum... ca să nu-l scap pe Alexander Rybak, pentru nu-l că scăpa, e un, m-am bucurat mult să-l văd aici. E un invitat special, am să-l rog să facem cumva, să-l convingem să mai cânte încă o dată acum în emisiunea Dănuț Sărelescu. Te-aș pune pe tine să-l prezinți, dar acum mie să nu se sperie. Auzi, da. Muncește. Să muncesc eu, da? Am muncit o viață întreagă. Îți mulțumesc. Please, Alexander, can you sing another song for us? Yeah, sure. My pleasure. I'm just thinking, I love you more and more now, although I don't understand you when you speak Romanian. But a zis că iubește din ce în ce mai mult Octavian, deși nu înțelege foarte bine ce spune. I also think that you're a very cool guy, right? And you have introduced me like 3 times already. Yep. So maybe I could have the honor and you could introduce me. My name is Alexander Rybak. Uite, vezi, îl roagă pe Octavian să-l prezinte pe Alexander Rybak în momentul următor. În Norvegia. Din Norvegia, da? Doamnelor și domnilor, eu sunt Dan Bitman la emisiunea Dănuț SRL. Și eu, Octavian Ursulescu, aici din spate, mă văd așa. Și la rugămintea lui Octavian Ursulescu, care mi-a fost ca un tată în prezentare, m-a învățat ce știu. Așa este. Vă propun să-l ascultăm pe cel care vine din Norvegia. Ca și eu, s-a stabilit în Norvegia, s-a născut în altă țară, în Belarus, talentat, cu vioara. Cum e cu vioara? Bun, nu? Foarte. Bun. Le-am întrebat pe fete. Hai, amândoi odată la microfon să strigăm așa. Doamnelor și domnilor, Alexander Rybak!
Okay, so just sing with me. You ready? Hi, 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 and. Okay, then we're ready, I guess. You left in a serious way. I won't say that it's you making me feel this way. It's a heart and a soul and a body and a brain driving me insane. But the wind and the land and the fire and the rain always stay the same. Hi, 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 wanna roll with the wind and listen to everything. Hi, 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 whoa. It's all because of you, I guess that I played a part. It's just that I never knew I fall for you from the start. There's a hole in my heart and a picture in the frame driving me insane. But the wind and the land and the fire and the rain always stay the same. Hi, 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 wanna roll with the wind, get this to everything. Hi, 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 whoa. The heartache, I would never blame you for the tears. I blame my stubborn heart, soul and body. Every single thing around me says the same. No matter what. Very good. Okay, you remember it? 1, 2. Everything high, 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 whoa. High, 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 wanna sit on a fiery glass in the morning wind. High, high, high. Ready? 1, 2, 3. High, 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 wanna roll with the wind, get this to everything. High, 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 whoa. High, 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 wanna sit on a fiery glass in the morning wind. High, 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 high. Alexander Rybak, doamnelor și domnilor, Octavian Ursulescu, Gelu Voicu, Amadeus și Paula Selling. Ce să mai vorbesc de Antonio Pazzarelli și fetele noastre. Mulțumim din suflet pentru această duminică extraordinară. Pe duminica viitoare, la revedere!